Domnul Da, Daniel Funeriu, Partidul Democrat Liberal. Da, Partidul Democrat Liberal. Regret că vorbesc acum și nu am putut să vorbesc în cadrul timpului alocat partidelor. Am fost la o emisiune televizată, acesta este motivul. Dacă este necesară reforma sistemului educațional din România, da, pentru că noi nu vom putea avea un proiect pentru societate a viitorului dacă nu avem un proiect pentru educație a viitorului. Iar educația pentru viitor nu poate să fie gândită prin prisma prejudecăților trecutului. Iar din păcate sistemul educațional este cel în care trecutul nostru se regăsește încă cel mai mult. Aș dori să depasionalizăm, dacă doriți, această dezbatere. Doamna Andronescu, domnul Niclea sunt oameni ai școlii, sunt oameni dedicați școlii. Cred că este momentul să ne strângem în jurul unui proiect educațional pentru România, pentru că dacă nu reușim să ne strângem în jurul unui proiect educațional, în jurul cărui proiect ne vom strânge. Partidul Democrat Liberal și-a asumat susținerea demersului prezidențial, repet, a demersului prezidențial în ceea ce privește educația. De ce? Pentru că în demersul prezidențial se spune limpede, schimbările structurale necesită timp și angajamente care depășesc orizontul unui ciclu electoral sau durata de viață a unui guvern. Iată de ce noi am susținut această inițiativă prezidențială și aș spune câteva elemente și practice pentru care am susținut-o în ceea ce privește descentralizarea. Oamenii școlii, de exemplu directorii, nu mai trebuie să se afle într-un conflict de loialitate față de partidul care i-a susținut sau față de elevi. Ei trebuie să aibă o singură loialitate, cea față de elevi și față de comunitatea pe care trebuie să o slujească. De asemenea, este vorba de încă o opțiune majoră în ceea ce privește curiculumul. De ce? Pentru că noi considerăm că, haideți să considerăm profesorii României în sfârșit, să-i considerăm responsabili și să fim de acord că ei sunt capabili să definească 20-30% din curiculum, iar curiculum național poate mai bine să fie servit de ei, de deciziile lor, cât mai aproape de elev, decât dintr-un birou din Ministerul Educației. Voi încheia spunând că atunci când reformăm un sistem, trebuie să reformăm centrii de putere ai acelui sistem. Centrii de putere ai sistemului educațional din România se află în universități. Iar fără o reformă profundă a universităților, mai mult a conducerii și a modului în care este decisă conducerea universităților, nu vom avea niciodată o reformă profundă în sistemul educațional românesc. Vreau să spun public, dezbaterea despre învățământ privat versus învățământ public este o falsă dezbatere. Noi trebuie să avem un învățământ de calitate. Dacă sunt universități publice sau universități private capabile să atingă excelența, acolo trebuie să meargă resursa financiară și umană a statului. S-a vorbit despre modelul corporatist versus model... Ați promis că încheiați. Da. Vă rog. Ultima frază. Vă rog. Universitățile românești au nevoie să respire. Rectorii, avem printre noi rectori, știu cel mai bine că universitatea, ei trebuie să aibă putere în universitate, această putere să ducă fie la excelența universității, fie la dizolvarea ei dacă nu este capabilă să joace pe piața educației. Vă mulțumesc. Mulțumesc frumos.